Vă salut, prietenii mei gurmanzi! În acest video vom pregăti lahmacun sau pizza turcească, așa cum o numiți mulți dintre voi. Da? Vedeți? Fină, crocantă și delicioasă. Haideți să punem mâna la treabă. Am pregătit aici 300 de grame de carne tocată de vită și 150 de grame de grăsime din carne de miel. Este foarte important să punem grăsime din carne de miel, pentru că grăsimea dă gustul la lahmacun, da? Și lahmacunul nu se pregătește cu porc, se pregătește cu vită și cu oaie. Apoi am pregătit jumătate de ardei roșu, că era mai mare, ardei verde, 2-3 ardei verzi, o ceapă, roșii, usturoiul este opțional. Am pregătit boia roșie, dulce, și boia roșie picantă, cei care nu vor să mănânce picant este opțională, sare, piper negru și cel mai important, pătrunjelul, eu deja l-am tocat, iar pentru aluat avem nevoie de făină și foarte puțină drojdie. Lahmacunul nu trebuie să crească, da? Haideți să tocăm toate legumele și să ne apucăm de treabă. Pardon. Am adăugat ceapa și cu ardeii. Ia să vedem cum s-a făcut. Foarte bine. Pardon. Le adăugăm. Și acum continuăm cu roșiile. Usturoiul. Perfect. Adăugăm condimentele. Sare după gust. Să nu uităm cel mai important, pătrunjelul. Și o să le amestecăm foarte bine în continuare. Și acum o să le amestecăm bine, bine, bine. Aveți grijă cu roșiile să nu puneți prea multe, dar eu cred că în cazul meu este foarte bine să nu ne iasă aluatul prea moale. Gata? Avem carnea pregătită, uitați, nici prea moale, nici prea tare, ca să putem să o întindem pe lahmacun. Și acum ne apucăm să frământăm aluatul. Am pregătit aici aproximativ 1 kg, 200 de grame de făină. Îi punem apa. Și acum diferența între aluatul de lahmacun și cel pentru pidele este același, doar că la lahmacun nu avem nevoie de așa multă drojdie. Da? La lahmacun putem pune 10 grame de drojdie, doar ca să nu să ardă așa ușor. Nu avem nevoie să crească. La pidele putem să punem un pic până la 25 de grame de drojdie. Și încă ceva, puteți folosi același aluat pentru lahmacun și pidele, dar în cazul acesta trebuie să punem mai multă drojdie. Eu o să pun mai multă drojdie, că o să fac din același aluat și lahmacun și pidele. Ceva foarte important aici, să aveți grijă cu sarea. Sarea să nu o puneți direct pe drojdie, da? După cum știm, drojdia este o bacterie, iar sarea omoară bacteriile. Deci punem drojdia cu apă, o amestecăm bine și sarea o vom pune pe făină, fără să intre în contact direct cu drojdia. Lăsăm un pic drojdia să se liniștească și începem să frământăm. Adăugăm sarea, după cum v-am spus, sarea pe margine, pe făină. Mai adăugăm un pic de apă și începem să frământăm. Gata. Avem aici croca, deja nu se mai lipește de mâini, vedeți? O avem pregătită. Și acum o lăsăm 15 minute să se liniștească. La lahmacun nu avem nevoie să crească. 15 minute să liniștească, în timp în care eu o să-mi pregătesc cuptorul la 200 de grade. Acum că avem aluatul odihnit, eu o să-l tai jumate și o să tăiem lahmacunul. 2, 3, o să-mi pregătesc 4 lahmacunuri și
și ne apucăm să-l întindem. Așa. Nu-l facem prea mare, că o să-l mai deschidem când să... Odată ce l-am pregătit lahmacunul, punem făină să nu se lipească și punem carnea. Cu mare atenție. Aici au zgârci. Margine, îl umplem bine. Și îl punem în tavă. Imediat să ne ștergem pe mâini ca să nu... Vedeți? Să nu îl mătărim. Și acum o să vedeți cum îl punem în tavă. Luăm lahmacunul, băgăm mâna și cu mare atenție îl punem în tavă. Da? Îl aranjăm și îl introducem la cuptor. Continuăm. Și am pus carnea, ușor cu degetele și o tragem. Tragem până în margine. Aranjăm mărginile. Mare grijă. La început o să fie mai greu, dar încet. Aranjăm și la cuptor. Uitați-vă ce frumos. Da? Eu fac din 2 în 2. Am scos lahmacunul de la cuptor. Vedeți ce frumos e? Rumenit pe fund. Asupra, da? Continuăm că mi-e foame. Prietenii mei gurmanzi, în sfârșit avem aici productul final, lahmacunul nostru. Această mâncare delicioasă. Da? O pregătim aici pe farfurie. Punem un pic de sălățică, roșii, lămâie, și vă poftesc la masă.